Și știți cine propovăduiește cel mai mult prezența lui Dumnezeu în Japonia? Natura. Este extraordinar de frumos. Cred că japonezii, prin felul lor de a fi, care avea înțelegerea ortodoxă, ar crește mult mai repede decât am crește noi. De aceea biserica este aici ca un spital, ca o clinică, care are menirea să reașeze lucrurile, să-i echilibreze pe oameni. Că nu avem în Japonia nicio mănăstire. De aceea slujim și în engleză, slujim și în japoneză, pe lângă slujirea în română. Încercăm să fim așa inclusivi pentru toți. Da, da, noi creștini ortodoxi, noi ne încuiem în biserică și așa facem misiune în lume. Lumea bate la ușă ca să intre. Și nu ieșim noi în stradă să facem gălăgie. Și le spun mereu, ar trebui să fim ca niște sobe, ca oricine este în jurul nostru să vrea să se apropie, să se încălzească. Pentru că este frig afară, adică fără Dumnezeu, fără căldura Harului, o liturghie în toată Japonia. Mi-ar plăcea să existe mai multe liturghii. În primul rând am ajuns în 2013, în octombrie, deci eu am fost hirotonit pe 11 august. Am fost hirotonit special pentru această parohie, care rămăsese vacantă prin întoarcerea în țara fostului preot, un preot care a stat 4 ani și jumătate aici cu familia și din motive de familie s-a întors în România și a lăsat postul vacant. Și așa am ajuns aici în Japonia, eu am candidat, am fost ales de prefericitul Părinte Patriarh Daniel și am venit în Tokyo, în comunitatea românilor de aici. Și de atunci multe s-au întâmplat, să zic. Când am venit, slujeam într-o biserică catolică, într-o capelă catolică în zona centrală. Aveam voie să slujim de 2 ori pe lună, de la ora 2 după amiaza până la ora 5 seara. Și am slujit o singură dată acolo, să fiu sincer. A fost un program foarte greu de dus, așa să spun. Și m-am rugat la Dumnezeu foarte mult atunci să ne dea o soluție, pentru că nu puteam să slujesc în ritmul acesta. Și catolicii, când au văzut că vreau să slujesc, nu numai duminica, am început să le folosesc sala de mese, să le folosesc alte spații pe care le aveau, să slujesc la sărbătorile din cursul săptămânii, m-au trimis la o capelă pe care ei nu o foloseau, undeva în altă zonă a Tokyo-ului. Ei, și acolo am stat 2 ani de zile. Așa a fost începutul, adică dorința de slujire n-a ținut cont de locul în care m-am aflat, anume Japonia. Când a venit între români și le-am spus că nu va fi nicio sărbătoare sau duminică fără liturghie, mulți mi-au spus că așa ceva nu se poate, că suntem în Japonia. Și a fost o provocare, sigur, să mă țin de cuvânt, dar Dumnezeu mi-a ajutat. Dincolo de loc, dincolo de oameni, indiferent de oamenii care au participat, am avut slujire de la început și până acum. Da. Biserica pe care o vedem aici și în care ne aflăm din 2016 a fost rodul așteptării și rugăciunilor, aș zice, și mai ales ajutorului primit din partea Sfântului Mare Mucenic Gheorghe. Pentru că în zona unde ne-am mutat, în capela catolică în care ni s-a permis să slujim pentru 2 ani de zile, pentru că Biserica Catolică nu o folosea, s-au gândit să vândă locul și terenul respectiv și l-au vândut unei agenții imobiliare care ulterior a dărâmat tot ce a fost acolo și a construit un bloc. Și nouă ni s-a dat un termen de 6 luni în care să ne mutăm în altă locație. Și la acea vreme nu aveam legături, nu aveam cunoștințe și am început să facem Acatistul Sfântului Gheorghe în fiecare miercuri ca să ne ajute să găsim o locație. Și Sfântul Gheorghe a făcut încât comunitatea bisericii de aici, că aici a fost biserică catolică înainte, comunitatea folosea o dată pe lună acest loc, această biserică, într-o joi. Deci era foarte mică comunitatea, încât nu putea să mențină cheltuielile de întreținere, să aibă slujire constantă și ca atare ei vroiau să dea această biserică.
Însă nu vreau să o dea unei agenții imobiliare care să o dărâme și să facă un bloc, ci vreau să o dea unei comunități care să o ia în grijă și să o mențină în continuare ca biserică. Deci noi eram o comunitate care căuta biserica și era o biserică cumva care își căuta comunitatea. Și a făcut Dumnezeu, pentru rugăciunea Sfântului Gheorghe, să ne întâlnim, să ne cunoaștem și în 2017 am și cumpărat această biserică și terenul de pe ea, terenul din jurul ei și de atunci am renovat-o, am adus din România, după cum se vede, iconostas, icoane și tot ceea ce este specific Bisericii Ortodoxe, iar în 2020 a avut loc și sfințirea acestei biserici. Pot spune că e singura biserică, poate, din zona aceasta a Asiei, care are aspectul acesta bizantin, ca și aranjarea bisericii, ca și iconografie, nu mai spun, și e un lucru, cum să spun, atractiv, așa aș zice, pentru mulți japonezi care n-au șansa să călătorească în Grecia sau în alte zone ale lumii unde să vadă puțin din Bizanț, să zicem. Da, deci Dumnezeu ne-a ajutat mult pentru rugăciunile Sfântului Gheorghe să ajungem aici și să ne bucurăm de să avem această libertate, aș zice, da, pe care am dorit-o. În primul rând pentru sfintele vase, sfintele obiecte pe care atunci când am venit erau depozitate la subsolul unei clădiri, într-un beci, și părintele dinainte slujea, le lua de acolo, slujea liturghia, apoi le punea la loc pentru că nu avea unde să slujească. Și acest lucru a făcut încât în inima mea mi-am dorit foarte mult să am o biserică, în primul rând să nu mai văd sfintele ținute în asemenea condiții. Și a făcut Dumnezeu, iată, să ne ajute să avem așa ceva. Să vă spun sincer, a fost impresionantă prima zi după ce am sosit în Japonia. Românii s-au îngrijit cumva să-mi prezinte Japonia și o doamnă s-a oferit să mă ducă la un templu japonez. A fost primul contact cu ceva ce nu era creștin, cu ceva ce nu știam nimic despre credința japonezilor. Și uimirea mare mi-a fost când am văzut-o pe doamna aceasta prezentându-mi o statuie a unei zeițe japoneze, a unui idol japonez aflat în afara templului, care era în mărime naturală, să spun așa, destul de mare statuia și avea jos un fel de fântână. Și doamna aceasta îmi spunea că dacă oamenii au dureri de mâini, de picioare, de diverse organe ale trupului, iau apă și toarnă pe statuia respectivă și crezând că se fac bine. Și vă mărturisesc că am fost uimit să văd pe această româncă luând apă, efectiv, și punând pe statuie. Și în momentul acela am simțit în inimă ca fiind un gest nepotrivit pentru un creștin să facă așa ceva. Și sigur, am intrat în templu, a fost singura dată când am intrat într-un templu, cred că era șintoist, nu mai știu, budist sau șintoist, dar atunci am înțeles că e o diferență extraordinar de mare între ceea ce am, cu ce am venit și unde am venit. Un mediu în care cred că m-a ajutat oricum această vizită să înțeleg un pic și nivelul românilor de spiritualitate, cum se află aici și de ce sunt aici și cum să spun, echilibrează lucrurile, dacă reușesc sau nu. Și de atunci am intrat într-o călătorie de descoperire, aș zice, a Japoniei, a culturii japoneze, a tot ceea ce înseamnă mintea japoneză și sufletul japonez. Și sunt două coordonate, aș zice, care trebuie menționate, care ne dau așa o linie generală. În primul rând, când vorbim de cultura europeană, vorbim de o cultură creștină. Da? Deci la origine creștină, nu mai spun de cultura noastră românească, care este creștin-ortodoxă prin facere, să zic. Ei bine, cultura japoneză e cultură păgână. Deci e o diferență principală, elementară, între două culturi care nu se regăsesc. O cultură păgână cu o cultură creștină comportă diferențe extraordinar de mari. Apoi există o altă
coordonată pe care am descoperit-o mai târziu, și anume, în timp ce în creștinism ne îngrijim foarte mult de lăuntru nostru, de interior, de educație și de, cum să o numesc, de cultura aceasta ascetică, lăuntrică, e bine, în cultura japoneză, grija lor este foarte mare față de exterior. Adică contează foarte mult totul în afara omului și nu în lăuntrul lui. Și sigur, aceasta așa are originea și în religia budistă. De acolo își trage resursele. Și să vă mai dau un alt exemplu ca să înțelegeți un pic diferența aceasta între cele două culturi. Portretele, tablourile. În cultura europeană și în cultura creștină, vedeți, avem icoanele, chipurile sunt vizibile, foarte evidente, trăsăturile, iarăși, sunt foarte clar conturate. Deci avem în prim plan portretul și în spate mediul înconjurător, care nu primează în cultura creștină. Ei bine, în tablourile japoneze, omul este mic, pictat undeva, iar mediul înconjurător mare și impunător. Și ulterior am aflat, de fapt, de influența aceasta budistă ca fiind cea care dă tonul acestor manifestări, că budismul este o religie naturalistă, nu este personalistă. Adică scoate, nu există persoană, este impersonală, este naturalistă și atunci asigur că influențează cam toate aspectele vieții în Japonia. Dar astea sunt așa lucrurile generale pe care ulterior, sigur, le-am descoperit în multe aspecte și care pe mine m-au ajutat foarte mult în misiunea pe care o fac aici, ca să, nu știu, să-mi definesc o cale, să-mi definesc o metodă, iarăși, o metodă de lucru și să mă ajute să, în același timp, să nu compromit nimic din învățătură și din bogăția pe care o avem, dar nici să resping întru totul sau să disprețuiesc ceea ce am găsit aici. E greu să mărturisesc că după atâția ani e greu să găsesc coordonate care să lege cele două culturi. Și drept dovadă este că, la ora actuală, creștinismul este sub 2% în toată Japonia. Adică se dovedește prin aceasta că în cultura japoneză creștinismul nu a reușit, în decursul aproape, sunt 400 de ani, să pătrundă în mentalitatea colectivă și în cultura aceasta. Și cred că se datorează în principal acestor aspecte, acestor diferențe mari pe care le găsim între cele două. Sigur, sunt și multe altele, dar le mai discutăm pe parcurs. Părintele Constantin Coman zicea într-o conferință sau într-o discuție, nu mai țin minte exact, că Dumnezeu l-a făcut pe om ca să celebreze, nu să muncească. Munca este efectul căderii, este efectul acestei denaturări. Și aici cu atât mai mult o regăsesc, foarte mult, prezentă. Acest cult al muncii despre care vorbim. Singurul sens al vieții japonezilor este munca. Nu există alt sens. Munca primează în fața familiei, în fața prietenilor, în fața propriilor interese, în fața libertății. Munca este, eu am zis că e religia Japoniei, din punctul meu de vedere, din ce am văzut. Este religia, iar șeful, patronul, este Dumnezeu. Pentru că, sigur, or fi și excepții, sunt și excepții, dar vorbim acum de general, la general, cum stau lucrurile. Și sigur că se muncește extrem de mult, se iau foarte puține zile libere, 7-9 zile pe an libere, exceptând sărbătorile care se regăsesc, așa să spunem, câte una, două pe lună, una poate, în general. Dar eu am sesizat că japonezul nu își găsește utilitate în nimic altceva decât în munca lui. El e apreciat pentru jertfa pe care o depune și se simte util mediului în care muncește și el nu vede altceva mai mult decât aceasta, anume a te simți util și apreciat pentru ceea ce faci.
Din păcate, multe aspecte ale vieții lui au de pătimit, să zic așa, din cauza acestei mentalități. În primul rând, familia, care este neglijată, adică atunci când tatăl pleacă dis de dimineață și vine noapte târziu acasă, copiii cresc doar cu mama, în mare parte. Dacă mama lucrează și ea, pentru că mai nou s-a introdus și cultura aceasta a muncii femeilor, care înainte vreme nu munceau atât de mult, dar astăzi țin pasul cu, să spun așa, modernizarea aceasta a Japoniei și copiii sunt crescuți de creșe, de tot felul de instituții care, iarăși, dizolvă familia, să spun așa. Nu mai există conceptul de familie. Sigur, se străduie. Ei cred că făcând lucrul acesta ajută familia. Cred că prin faptul că muncesc, oferă un trai, oferă... Dar din ce văd eu, nici foarte bine financiar nu stau. Adică nu știu să trăiască, nu știu să se bucure de ceea ce câștigă prin muncă. Nu călătoresc foarte mult. Obișnuiau să călătoresc, acum nu mai spun. După pandemie lucrurile s-au schimbat considerabil. Deci există așa un nivel în care nu se echilibrează efortul depus cu răsplata primită. Și cred că lucrul acesta creează multă nefericire. Nefericire care se vede și în rata sinuciderilor. De ce să nu spunem că este o problemă foarte mare din cauza presiunii acesteia, a muncii, a mediului, a condițiilor care se cer și face ca omul să aibă depresie, ca omul să nu știe cum să iasă din acest cerc al slăbiciunilor, să spun. Sigur, este cu atât mai greu, mă gândesc, trebuie să le fie lor care nu știu de Dumnezeu. Iar noi care știm de Dumnezeu, n-ar trebui niciodată să fim în postura aceasta. Adică să înțelegem și rostul muncii, să înțelegem și rostul odihnei, și rostul bucuriei, și rostul jertfei. Dar este o problemă. Este o problemă. Pentru că o lume fără Dumnezeu, iată, caută să găsească sens. Și găsește sensuri în lucruri care sunt finite și care sunt mult prea solicitante, aș spune, pentru cât poate duce un om. Chiar și japonez să fie. Da. Ei trăiesc o viață îndelungată, au grijă să mănânce sănătos și să muncească chiar și după pensie. Sigur, când se ajunge la o vârstă mult înaintată în care nu se mai poate munci, dacă Dumnezeu le-a ajutat să strângă un ban, să zic așa, încât să se bucure atunci dacă mai au putere, să se bucure de ce au strâns, să mai călătorească, Că până la urmă, cred că aici e mentalitatea muncii japonezilor. Muncim până târziu în viață, ca apoi să ne bucurăm de un bănuț pe care l-am strâns, pentru că pensia nu ajută. Pensia nu e de ajuns. Pensiile aici sunt foarte extrem de mici și atunci ei se simt nevoiți să suplinească, să adauge venituri. Și este o presiune, da. Însă, sunt și mame care le văd, de exemplu, dacă o să vedeți, aveți șansa aceasta să vedeți cum duc copiii la grădiniță, sunt mame care stau acasă și ele țin, de fapt, toată casa. Familia, casa și tot ceea ce ține de familie. Cred că mult ar ajuta să ne cunoaștem limitele și slăbiciunile. De ce se aleargă? De ce există agitație? În fond, este o goană după perfecțiune. Omul de astăzi, în special aici, caută ca tot ceea ce face să fie eficient, să fie maximul de eficiență, aș spune. Perfecțiune. Nu acceptă ceva mai jos de atât. Și atunci totul trebuie să fie foarte bine organizat, punctual.
bine stabilit. Nu spun de câte ori nu am avut proiecte în care am lucrat cu japonezi, în care ei se întâlnesc de nenumărate ori până când ajung în punctul să facă efectiv ceva. Sigur, poate fi un aspect bun decât să te grăbești și să faci lucrurile greșite. Cu toate acestea, eu o văd ca fiind o căutare a perfecțiunii. A căutarea a ceea ce ne odihnim doar în perfecțiune. Și dacă apare ceva neprevăzut, dacă apare ceva care nu ne-am pregătit pentru acel ceva, totul se dezechilibrează. Mental, nu mai spun, că e greu de acceptat această. Și de aceea e igoana aceasta pentru perfecțiune, pe care să o dobândim făcând ceea ce ceilalți așteaptă de la noi, în general. Ei bine, pentru un creștin lucrurile trebuie să stea cu totul altfel, cred. Ar trebui să învețe să spună nu, ar trebui să învețe să spună nu pot, ar trebui să își limiteze traiul, să își limiteze viața la lucrurile esențiale și să nu intre în tsunami acesta, că e ca un tsunami care ne trage pe toți, să spunem așa, anume dorinței de a face, de a fi tot timpul într-o activitate, de a fi tot timpul angrenat în ceva. Ei bine, pentru un creștin, esențialul este Dumnezeu, ca tot ceea ce face el să se facă pentru Dumnezeu. Când scopul este cu totul altul, atunci se pierde. Se pierde și liniștea, se pierde și echilibru și omul ajunge nefericit. Pentru că le face pe toate, să spunem, și Dumnezeu îi ajută, dar la finalul zilei tot neîmplinit este. Tot neîmplinit este. Deci aici este, cred că, soluția. Soluția noi creștinii o știm, dar ne e foarte greu să o practicăm în afara bisericii. Că odată ce creștinii ies din biserică și intră în mediul acesta, nu pot funcționa altfel decât cum li se cere. Și intră și ei în acest vacarm, în această agitație. Mereu îi provoc să-și ia liber, de exemplu, în zile de Crăciun, de sărbători, și le e frică. Le e frică pentru că mediul de lucru japonez este foarte greu de dus. Oricând altcineva le poate lua locul, au această teamă. Și japonezul nu stă să negocieze. Adică, dacă nu faci ce ți se spune, nu mai există cale de întors. Dar sunt și înțelegători unii. Deci trebuie întotdeauna, eu mereu îi provoc zicându-le dacă ați fi fost musulmani sau evrei. Ce ați fi făcut atunci? Dacă aveați o sărbătoare, că ei țin foarte mult la tradițiile lor și în felul acesta să spună, îi obligă cumva pe japonezi să îi accepte așa cum sunt. Dar noi creștinii suntem mult mai prea slabi, mi se pare. Nu știm să-L punem pe Dumnezeu în primul rând și pe oameni apoi, ci tot timpul avem această teamă că pierdem ceva. Da, este o provocare, dar nădăjduiesc că sunt oameni care înțeleg lucrul acesta și japonezii pot învăța de la creștini. Deși e greu să cred că sunt dispuși să învețe când fac același lucru de sute de ani. Adică mentalitatea aceasta este continuată din generație în generație. Cu greu se schimbă, cred. Provocarea principală o reprezintă japonezul din casa ta. Adică cel cu care stai. Că e soțul sau soția, da? Pentru că noi aici avem familii mixte. Și acolo văd cel mai bine în ce măsură creștinul din casă ajută sau nu ajută la creșterea duhovnicească a familiei. Cât de mult influențează. Și în majoritatea cazurilor influența vine din partea cealaltă. Adică japonezul cu mentalitatea lui, cu cultura lui, e mult mai autoritar, mult mai
puternic să ducă familia și duhul casei în direcția aceea, decât creștinul în direcția duhovnicească, în direcția creștină. Și concluzia mea este simplă. Se întâmplă și pentru că noi creștinii nu suntem sobe. Adică eu așa le spun mereu, ar trebui să fim ca niște sobe. Ca oricine este în jurul nostru să vrea să se apropie, să se încălzească. Pentru că este frig afară, adică fără Dumnezeu, fără căldura Harului, deși ai tot ce trebuie în viață și se dovedește asta prin depresiile pe care oamenii le au. Că, în general, depresia apare nu în sărăcie, ci apare în bogăție, adică atunci când ai tot ce trebuie și totuși nu-ți găsești sensul. Și atunci aici vine soluția creștină, care încălzește cumva acest întuneric, luminează acest întuneric, încălzește această stare înfrigurată, să zic, a japonezilor și a celor care nu știu de Dumnezeu, de ce nu? În primul rând, Biserica Ortodoxă japoneză, să vorbim de ai noștri, să zic așa, de biserica noastră, că suntem una și aceeași biserică. Trebuie să știm că sunt sub 5.000 de membri. Are sub 5.000 de membri Biserica Ortodoxă japoneză. Deci ceea ce înseamnă extrem de puțin. Beneficiază și de același statut pe care și noi beneficiem de el, anume a fi personalitate juridică religioasă în fața statului, ceea ce presupune o scutire de taxe, dar mai mult de atât, nimic. Pentru că statul este laic. Statul nu vrea să aibă implicații în niciun fel religioase, deci nu face niciun fel de părtinire. Și aș zice că Biserica Ortodoxă japoneză este foarte izolată și nici nu caută să iasă din izolare. Noi am desfășurat numeroase, cum să le numesc, am deschis numeroase punți de legătură cu dânsii, dar ce să spun, lipsa aceasta de istorie, lipsa aceasta de învățământ teologic, poate, lipsa de contact cu mediul monahal, iarăși, lipsă, că nu avem în Japonia nicio mănăstire, adică și atunci firesc ar fi fost să existe un contact exterior măcar cu mănăstire din afara Japoniei, cu mediul teologic din afara Japoniei, ca să putem să susținem viața în Biserica Ortodoxă din Japonia. Din păcate, lucrurile acestea nu se întâmplă și atunci, sigur că și misiunea Bisericii Ortodoxe japoneze scade în intensitate. Dar Dumnezeu știe, are planul Lui și Sfântul Nicolae, de exemplu, când a adus ortodoxiei și se minuna de cât de mulți oameni doreau să devină ortodoxi, și-a pus întrebarea: nu cumva aceasta este un fel de modă a vremii? Cum va fi în viitor? Deci în jurnalul își pune această problemă, dacă cumva japonezii care deveneau atunci ortodoxi erau cu adevărat interesați să devină ortodoxi sau, efectiv, pentru că Sfântul Nicolae a venit într-un timp în care Japonia a început să se deschidă către Occident. Și mulți treceau la credințe, religii creștine, doar ca să cumva să dobândească un anume statut. Ei bine, și Sfântul Nicolae și-a pus această problemă și eu văd ca efect această, cum să o numesc, profeție, poate, a Sfântului, de ce nu, astăzi. Anume că ortodoxia nu mai este de interes pentru japonezul de astăzi. De altfel, nicio credință nu mai e de interes. Japonezul de astăzi e non-religios. Chiar și în budism și în șintoism, el nu ține anumite tradiții și practici fără să aibă o credință în ele, fără să aibă o continuitate, să spun, în viața lui aceste tradiții și practici. Și totul este rezumat acolo la niște gesturi ritualice banale, să le numesc, anume a suna din clopot de anul nou sau a aprinde un bețișor și a da de mâncare pe 15 august, când e ziua morților, la mormântul celor adormiți înainte. Și cam atât. Și atunci este foarte greu pentru biserică să spun trebuie să fie mult mai mult
să fie această sobă, zice, această flacără care să ardă și cred că aici e provocarea noastră a tuturor celor care suntem în Japonia, creștini și cu atât mai mult ortodoxi. Da, putem vorbi de să spun, de o diferență între oraș și sat. La sate, și eu când călătoresc în Japonia, văd mult mai multe temple, mai bine îngrijite, poate, Deci, și pentru că la sate au rămas bătrâni. Deci nu tinerii sunt cei care au manifeste religioase, ci tot bătrânii care au rămas în sate. Majoritatea oricum caută să vină la oraș. Caută să se mute cât mai aproape de stație, cât mai aproape de acces către punctele principale. Deci, sigur, există această diferență, însă nu pentru multă vreme. Nu știm pentru când. Japonia are o natalitate extrem de scăzută și nu știm ce vine din urmă. Dar Dumnezeu are planul Lui cu fiecare popor, cu fiecare om și cred și eu că până la urmă și prezența noastră aici, prezența Bisericii Ortodoxe Române în Japonia are un sens. Pentru că, vedeți, nu există altă biserică. Nu există greci, nu există sârbi, nu există biserică georgiană sau din alte, să le spunem, popoare ortodoxe, ci doar Biserica Ortodoxă Română, există Biserica japoneză și există o reprezentanță a Bisericii Ortodoxe rusești. Da. Deci, e un sens, e o alternativă, eu așa o văd, pentru japonez. E o alternativă și noi venim cu provocări pentru ei prin faptul că suntem altfel, nu suntem japonezi. Și modul nostru de a fi, modul nostru de a vorbi, modul nostru de a ne comporta, care ar trebui să reflecte Evanghelia întru totul, să fie cât mai aproape de Evanghelie, are menirea de a-l provoca pe japonez. Să-și chestioneze cumva lăuntrul lui, mintea lui, viața lui și să caute soluții. Și cred că Biserica Ortodoxă are această datorie, să zic, să împărtășească soluția cu poporul japonez. Pregătiri fac în demersul ăsta, să fiu sincer. Recent, chiar sâmbătă viitoare, de altfel, vom sfinți primul cimitir cu îngropare din Japonia. Este o realizare mare pe care Dumnezeu ne-a îngăduit să o facem, să o avem. Pentru că în Japonia oamenii sunt incinerați. Și din comoditate, dar și din tradiție, să spunem așa. Tradiția, cel puțin ultimilor decenii. Pentru că înainte vreme și japonezii îngropau. Chiar există mărturii că îngropau pe verticală, așa, nu orizontală, în cimitire mai vechi. Dar ca Biserică Ortodoxă am considerat asta o prioritate și mi-am dorit foarte mult să găsesc o soluție. Sigur, am fost influențat și de niște evenimente dureroase cu un copil care a murit și am fost la incinerarea acelui copil pe care l-am botezat, l-am împărtășit de atâtea ori și când am văzut că mi l-au scos din flăcări doar câteva ușcioare și cenușă, atunci l-am provocat pe Dumnezeu. Am zis, Doamne, ultima incinerare pe care o mai fac în viața mea, găsește-mi un loc unde să pot îngropa oamenii. Și de atunci am căutat păduri. Mi-a venit gândul să caut în păduri, undeva departe de localități, să pot îngropa. Și am găsit pe un site special dedicat în japoneză, sigur, pentru vânzare de păduri. Și am sunat la zonele unde găsisem noi în jurul Tokyo-ului, am sunat la primăriile de unde aparțineau acele terenuri, acele păduri, ca să verificăm dacă putem face cimitir sau nu. Și din 50 de locații pe care le-am ales, 30 ne-au dat acceptul că putem face cimitir cu îngropare. Ceea ce atunci a fost o revelație, pentru că noi am crezut că există o lege care interzice înhumarea. Deci,
Și sigur, ulterior am intrat în legătură și cu Asociația Doritorilor de Îngropare din Japonia, deci există o asemenea asociație ca să vedem cât de rar, probabil, sau cât de excepțional este acest fapt. Și ei ne-au pus în legătură cu un templu care are deja cimitir și care s-a oferit să ne pună la dispoziție o parcelă, chiar două, pe care să ne facem noi cimitirul nostru. S-au ocupat și de obținerea documentației, pentru că e foarte greu să obținem documentație pentru așa ceva, anume schimbarea unui teren normal în cimitir. Și cu ajutorul Lui Dumnezeu am reușit anul trecut, iar acum în mai o să facem sfințirea acestui cimitir. Deci, da, am și eu loc de veci în acel cimitir. Cum ar trebui să aibă tot românul și tot creștinul ortodox din Japonia. Și dacă ziceam că cumva misiunea noastră este să-i și provocăm pe japonezi, și prin aceasta am căutat să-i provoc. În primul rând pe japonezii ortodoxi. Până acum nu există reacție. Pentru că din ce aflasem, biserica japoneză se îngrijește să facă un cimitir pentru cei care se incinerează recent. Adică în loc să continue această idee de a înhuma, ei s-au gândit să facă incinerare. Românii, de altfel, și ei care locuiesc aici sunt încă nehotărâți în ceea ce privește acest proiect, pentru că ei vor să moară toți în România. Chiar dacă stau aici toată viața, să spun. Dar eu am zis că tot ceea ce facem nu e pentru noi numai, ci și pentru generațiile care urmează. Dumnezeu, când îngăduie să se întâmple ceva, sau rânduiește să se împlinească ceva, cum s-a împlinit aici cu biserica, cu cimitirul și cu tot ceea ce facem, era un plan mult mai mare decât avem noi. Noi, sigur, suntem limitați, nu înțelegem multe din cele ce s-au întâmplat, dar istoria și timpul va dovedi această lucrare a lui Dumnezeu. Pentru că peste toate este lucrarea Lui. Adică tot ceea ce am trăit aici, în acești 10 ani, tot ceea ce s-a împlinit și se face, având în vedere că comunitatea noastră e una mică, nu avem resurse financiare, nu avem putere de niciun fel, ci și cu toate acestea Dumnezeu face lucrurile Lui. Provocarea mare nu reprezintă, să spun, aspectele acestea organizatorice, administrative, pentru viitor, ci cred că provocarea mare este schimbarea minții. Schimbarea minții tuturor celor care locuiesc în Japonia. Asta este o provocare cu care eu mă confrunt de foarte mult timp și care îmi dovedește că încă n-am reușit, de când sunt în Japonia, să construiesc biserici din mințile și inimile oamenilor. Este mult mai ușor să construiești biserică de zid, mai ușor să aduci biserică din România, cum vrem să și facem, mult mai ușor să faci lucrurile acestea decât să faci din mintea și sufletul omului templu al Duhului Sfânt. Și de ce spun aceasta? Că schimbarea minții e provocarea majoră. Pentru că a fi creștin ortodox presupune să ai o anumită înțelegere, să ai o anumită minte, care personal mi se pare foarte diferită de mintea japoneză. Adică spuneam la început de diferența aceasta de grija de lăuntru și grija de exterior, pe care japonezul o manifestă. Noi ne îngrijim mai mult de lăuntru nostru, de interiorul nostru, decât de exterior. Sau ar trebui să facem treaba asta. Ei bine, cum se poate împăca în mintea unui japonez această diferență? Când el are întotdeauna grijă cum îl văd ceilalți, are întotdeauna grijă să nu spună lucrurile cum le gândește, ci să spună în așa fel încât să nu pice într-o postură ingrată, să spun, deranjantă, să nu deranjeze pe celălalt. Multă vreme mi-a luat să înțeleg grija aceasta a japonezilor de a nu-l deranja pe celălalt. Au în cultura lor această grijă. Copiii, de când sunt duși la școli, de când cresc, sunt învățați tot timpul să nu deranjeze. Când merg pe stradă, să nu facă gălăgie, să nu deranjeze pe nimeni.
Și eu am văzut aceasta ca o mare problemă pentru un suflet creștin. Hristos n-a venit pe pământ să nu deranjeze. Sabia am venit să aduc, zice. Foc am venit să aduc. Adică deranjul acesta, de fapt, eu l-am înțeles ca fiind o grijă a omului față de propria lui persoană. Să nu fie văzut rău de celălalt. Nu pentru că îi pasă de celălalt foarte mult, ci pentru că îi pasă de sine foarte mult. Și atunci lucrul acesta este greu de vindecat, greu de schimbat. Oamenii aici nu spun niciodată nu. Nu spun ce gândesc. Nu spun ce simt. Ca nu cumva să fie văzuți slabi, să fie judecați de ceilalți, să fie criticați. Grija aceasta de perfecțiune face încât însăși manifestarea aceasta lăuntrică să fie, cum să zic, bolnăvicioasă, aș spune eu. De ce nu? Cum poți crește, din punctul meu de vedere, așa înțeleg, cum poți crește dacă nu primești critici? Dacă cel de lângă tine nu spune niciodată când greșești? Ei bine, aceasta mi se pare cea mai mare provocare aici, pentru o minte ortodoxă, pentru o minte creștină. Și atunci ne întrebăm, cum reacționează un creștin? Cum ar trebui să fie mintea creștină ortodoxă? Să vă fie vouă ce este da, da și ce este nu, nu. Pentru un creștin ortodox nu există o zonă gri, ci există în permanență această delimitare între da și nu. Aș zice categorică. Și sigur, ea se face nu pentru a îl vătăma pe celălalt. Acolo apare discernământul, da? Unde să fim întotdeauna atenți să nu-l provocăm pe celălalt. Dar cu toate acestea, sinceritatea, cred că e întru totul necesară într-o relație. Anume să spui și nu, e o artă în ziua de astăzi, să spui nu. Dar e necesar să spui pentru ca să te cunoască celălalt. Pentru ca să știe ce poți, ce vrei, cine ești. Ei bine, aici avem mult de lucrat, foarte mult de lucrat. Și din experiența pe care o am aici, îmi dau seama că nu puțini sunt dispuși să schimbe această înțelegere. Le e greu să înțeleagă cum să facă, cum să... Și sigur, necesită ascultare, în primul rând. Ascultare și renunțare la propriile păreri, propriile gânduri, propriile idei. Da? Când omul nu le supune criticii, gândurile sale, ideile sale, el crede întotdeauna că face bine, că gândește bine. Da? Vom vedea. Eu mereu mă rog la Dumnezeu, Doamne, dacă mai există vreun folos cât de mic pentru mine și pentru ei, mai ținem aici. Când nu mai fi niciun folos, nici pentru ei, nici pentru mine, atunci ia-mă de aici, schimbă-mă, adu pe altcineva care e mai folositor pentru ei. Da, eu sunt sincer și cu Dumnezeu, să știți, și cu oamenii la fel, de sincer. Lucrul acesta e greu de dus în ziua de astăzi. Și din ce am văzut și pentru noi preoții, e o cruce aceasta a onestității. Cu noi înșine și cu ceilalți. Și cu Dumnezeu, sigur. Încercăm foarte mult să împăcăm pe toți. Oamenii, lumea, pe noi înșine și în cele din urmă poate și pe Dumnezeu. Dar lucrul ăsta e cu neputință. Este cu neputință, anume să împăcăm pe toată lumea. Grija noastră principală trebuie să fie pe Dumnezeu să-L liniștim, să bucurăm. Restul are El grijă. Oamenii oricum sunt schimbători. Astăzi gândesc într-un fel, astăzi nu înțeleg, dar poate vor înțelege peste 5-10 ani. Are grijă Dumnezeu, da. Cam așa gândesc eu, cam așa am simțit și cam așa și fac. Nu mi-e frică. Nu mi-e frică nici de judecăți, nu mi-e frică de critici, chiar mă bucur să discut, să primesc critici, de ce nu? Argumente pentru lucruri. Aș spune că libertatea aceasta pe care
mi-o permit să zic în Japonia, e un lux. E un lux. Și vine și din conștiința pe care o am în fața lui Dumnezeu. Adică tot ce am încercat să fac și cu oamenii, și cu biserica, și cu misiunea aici, este rodul acestei conștiințe pe care duhovnicul, pe care oamenii duhovniciți oricum o cercetează și ei. Dar înainte de toate, Dumnezeu prea bun și Sfinții Lui care sunt aici alături de noi. De aceea, eu ce-mi doresc în continuare este, aș spune, mai multă încredere. Și din partea oamenilor, și din partea, de ce nu, mă refer din partea românilor, din partea japonezilor. Oamenii sunt foarte sceptici, foarte, să spun, neîncrezători. Mai ales în ceea ce e diferit. Mai ales în ceea ce nu coincide cu propria lor percepție. E greu să înțeleagă, greu să primească. Dar timpul și Dumnezeu le rânduiește pe toate. Și eu am spus că există un folos pe care eu oricum îl dobândesc din lucrarea aceasta în Japonia. Un mare folos duhovnicesc. În România mereu spun că există oameni. Acolo avem foarte mulți oameni valoroși, foarte mulți oameni duhovnicești, foarte mulți oameni slujitori, cum să-i numesc, rugători. România are această bogăție care nu stă în natură, ci stă în oamenii pe care îi are. Ei bine, aici nu avem așa oameni. Nu avem oameni rugători, nu avem oameni chiar și dintre creștini. Mulți nu știu ce e rugăciunea, chiar dacă o fac. Nu știu ce este rugăciunea și cum ar trebui să fie. Dar aici Dumnezeu e mult mai prezent, aș spune că e asemenea pustiului, deșertului, unde își arată lucrarea Lui mult mai intens, mult mai pe față și faptul acesta ne-a susținut în lucrarea aceasta de 11 ani pe care o am în Japonia. Da? Deci oamenii, să spun așa, pentru că trăiesc în mediul acesta, au multe provocări, foarte multe provocări, lăuntrice mă refer. Pe lângă cele exterioare care, adaptarea aceasta la mediu este destul de grea. Dar lăuntrice n-au coordonate, nu-și dau seama unde sunt. Nu-și dau seama încotro merg. De aceea biserica este aici ca un spital, ca o clinică, care are menirea să reașeze lucrurile, să-i echilibreze pe oameni, să-i facă conștienți de ceea ce trebuie să facă, de cine sunt, de ceea ce au primit de la Dumnezeu, de darurile lor. De ce nu? Da, eu sunt pentru această cunoaștere de sine. Mereu îi îndemn pe oameni și pe toți cei care vin la biserică, cunoașterea de sine este începutul tuturor lucrurilor, să zic așa. De aici putem pleca pentru o lucrare mai intensă. Da, iertare. Vorbim mult acum despre asta, despre provocări și despre ce gândesc eu de viitor. Dar astea sunt, pentru că clădiri am făcut. Clădiri sunt. Terenuri avem și un teren la munte unde vrem să facem o mănăstire. Dar ne trebuie oameni. N-avem. Teren avem. Oameni și apoi, sigur, fonduri. Dar iarăși, lucrurile acestea sunt foarte ușor de făcut, dincolo de toate. Dar lăuntru omului, grija aceasta de suflet, de minte, este ceva ce mă apasă și mă preocupă în mod cu totul deosebit. Și, sigur, am găsit și soluția în ceea ce mă privește. Am renunțat să cred că mai pot să fac ceva pentru oameni. Omul, dacă nu e dispus de la el însuși să caute, să întrebe, să primească cuvânt, nu primește cuvântul astăzi. Are senzația că știe. Și atunci nu-mi rămâne decât rugăciune. Rugăciune pentru fiecare dintre ei și pentru problemele lor. Și Dumnezeu are grijă. Am avut odată un caz cu o doamnă care eram la o masă, la o întâlnire și m-a întrebat ceva și i-am spus un cuvânt.
pe care nu l-a primit. Și 5 ani de zile nu a mai dat niciun semn. După 5 ani am primit un telefon. Ceva în viața ei s-a întâmplat și a simțit nevoia să vină și să mă caute. Și atunci am înțeles că nu eu sunt cel care îi ajut pe oameni, ci Dumnezeu, care El îl cheamă, El le dă, El îi cercetează, să zic așa. Da? Deci asta este ceea ce am învățat aici, anume această grijă de lăuntru și, până la urmă, și renunțare la care sunt chemat. Îmi este greu. Eu sunt o persoană care vorbesc mult. Îmi place să vorbesc, îmi place să analizez, sunt de felul meu critic, așa. Și atunci, omul când nu are această disponibilitate, eu cele mai mari creșteri duhovnicești le-am avut în urma criticii de sine și întrebărilor pe care le-am avut către părinți duhovnici. Am cunoscut pe Părintele Iustin Pârvu, pe Părintele Proclu și întotdeauna am mers la dâns și cu întrebări. Întrebări existențiale, întrebări care mă frământau și care veneau din această critică de sine, această înțelegere. Cum sunt? Unde mă aflu? Merg pe calea care trebuie? Nu merg pe calea care trebuie? Și la duhovnic și astăzi tot așa merg. În sensul că nu pot trăi fără a mă chestiona pe mine însumi. Și ăsta e un lucru pe care mi-ar plăcea tare mult să-l văd și la creștinii care locuiesc în Japonia. Pentru că suficiența de sine este cea mai păgubitoare, aș zice. Atunci când crezi că ești creștin, că ești bine, că vii la biserică, că te rogi, poate, dimineața, seara, că aprinzi o lumânare, că dai un pomelnic, ceea ce noi românii facem, cum să zic, așa, cu toată conștiința, să zic. Dar dacă nu există această critică și așa, această întrebare, atunci ne mulțumim cu formele. Și ajungem numai buni ca japonezii, care și ei aprind un bețigaș cu tămâie, dau din clopot și cred că și-au făcut datoria față de suflet, față de religie și așa mai departe. E mai mult de atât, sigur. Da. Am ajuns în stadiul în care nu mai vreau nimic. Am încercat prea multe și am încercat multe lucruri să fac. Și în biserică și am încercat la un moment dat să deschidem o școală. Am încercat și o școală teologică să fac. Sigur, suportul. Noi suntem prea mici pentru așa ceva. Adică, cred că e o bună așezare să-ți cunoști limitele, cum ziceam la un moment dat. Și am ajuns la acest stadiu și sunt bucuros cu el, să fiu sincer. Anume, nu mai vreau să fac nimic, ceea ce Dumnezeu dă și trimite din afară, să zic așa, imbolduri și lucrări concrete, să zic, într-o direcție sau alta, primesc, cu drag, împlinesc. Dar așa să stau să mă gândesc ce ar mai trebui, ce s-ar mai face, nu. Le-am făcut aproape pe toate. Din câte cred, le-am încercat. Proiecte de tot felul, în comunitate, pentru oameni, pentru copii, pe toate. Și am văzut un lucru. Ce nu vine de la oameni nu ține. Ce nu vine de la ei înșiși și vine întotdeauna de la mine, ține o vreme. Cât timp eu țin de acel proiect, de acel gând. Dar când eu să spun că mă dau la o parte să văd și voința lor, ei fac același lucru. Se dau la o parte. Pentru că n-a venit ca o nevoie de-a lor. De exemplu, avem în față, ați văzut poate, o cutie, da? Pusă pe o masă. Cutie mare. Bine, aceea e o cutie de alimente, care a venit nu de la mine, ideea aceasta. O japoneză ne-a sunat într-o vineri seară, mi-amintesc, plângându-se că nu mai poate face față cu banii. Din zona bisericii noastre. Nu o cunoșteam înainte, dar a căutat pe Google sau fi trecut pe lângă biserică și a văzut că e biserică. Și a zis, voi ca biserică poate mă puteți ajuta cu ceva. Și sigur că ne-am bucurat extraordinar de mult. Era prima dată când un japonez ne cerea ajutorul. Și am strâns 2 plase de mâncare eu cu preoteasa, am făcut, preoteasa a și gătit și am întrebat-o de locație unde stă ca să ne ducem să îi le ducem.
Și am fost cu o doamnă japoneză, iarăși, ca să nu fiu doar eu străin și să nu se simtă stingherită, am fost cu o doamnă din parohie. Însă prezența noastră la dânsa, în fața curții, în fața casei, a fost un pic stânjenitoare pentru ea. Pentru că în cultura japoneză, iarăși, interiorul e ascuns. Ei nu dau acces să intri în casa lor, în curtea lor. Nu poți intra. E un spațiu privat. Și s-a simțit cumva așa. Și data viitoare ne-a spus că va trece ea pe la biserică să ia și tot așa. Adică ne-a sugerat cumva că ar fi bine să găsim altă soluție. Și atunci, împreună cu părintele diacon, că noi avem și un părinte diacon, e japonez chiar, am găsit această soluție, să punem o cutie în care să punem alimente de 2-3 ori pe zi și cine vrea să treacă să ia din cutie orice dorește, oricând dorește. Și avem un an de când am început acest proiect și bătrâni, oameni săraci, oameni pe care nimeni nu-i vede. Pentru că aici iară este un aspect al societății japoneze. Aparența trebuie să fie bună, frumoasă. Ascunzișurile, nu vorbim de ele, nu se știu. Noi nici n-am știut că există oameni săraci în Japonia. Nu am crezut că există așa ceva. Și de când am pus această cutie, se ia din ea fără întrerupere, în fiecare zi. Și avem și o cameră video afară încât văd. Sunt oameni, cu totul alți oameni care iau. Sigur, sunt și clienți regulați, să zic așa, dar e o bucurie că le putem oferi ceva. Și am primit și scrisori de mulțumire din partea lor, lăsate în cutie. Deci e un proiect pe care Dumnezeu l-a început, într-un fel. De asta aștept și eu genul ăsta de proiect. Și le dăm curs cu drag, ori de câte ori vin. Dar ca să vedeți așa cum este Japonia. Mereu le spun românilor că a fi sărac în România este mult mai bine decât a fi sărac în Japonia. Sărăcia în Japonia este greu de dus. Pentru că e o societate care se îngrijește să nu discute despre așa ceva, să nu trateze această problemă, ci totul trebuie cosmetizat încât să fim bine, ne luptăm să fim bine, totul. Dar cu ce riscuri, cu ce pierderi? Oameni care suferă, oameni de care nu știe nimeni. Nu mai spun de singurătatea acestor oameni. Eu am văzut la un moment dat 2 doamne care își făceau efectiv un fel de plimbare până la cutia aceasta să ia ceva din ea, doar motiv să iasă din casă. Adică să vină să se întâlnească una cu alta și să vină să ia din cutie. Și o făceau cu atâta bucurie că au șansă să meargă undeva și să iasă din singurătatea lor. Sigur, mult mai multe se pot face. Am avut recent vizitatori, un grup de 25 de japonezi, dintr-o asociație internațională, WING se numește, din zona aceasta a bisericii. Noi suntem aici din 2016, deci de 8 ani, dar niciodată n-am avut un număr de 25 de japonezi să ne viziteze. Efectiv să vadă despre noi, cine suntem noi, ce reprezintă Biserica Ortodoxă. Le-am vorbit despre biserică, despre tradițiile noastre și am fost foarte bucuros să văd interesul acesta lor. Adică în Japonia, timpul este cel care, crește un proiect, îl dezvoltă. Nimic nu se face rapid. Nici o relație nu crește rapid. Totul este în timp îndelungat. Deci, lor le-au trebuit 8 ani ca să îndrăznească să intre să bată la ușa bisericii noastre, să zic așa. Deci mai trebuie încă de 3 ori, poate, încât să avem convertiți din zona bisericii care să vină să se boteze, să devină ortodoxi. Durează. Totul durează. Și aici aș zice că și asta e o problemă, pentru că înseamnă că noi, ca biserică, trebuie să intensificăm cumva prezența noastră aici. Din păcate, sunt doar eu, preotul ortodox român. Nu mai avem alți preoți. E o criză de preoți, aș zice, și în biserica japoneză. Nu sunt preoți care slujesc la 1, 2, 3 biserici făcute de multă vreme și toți așteaptă să se creeze comunități, așa îmi spun. Adică ei vor să existe mai întâi comunitatea în care să vină preotul. Eu aș spune că e greșit. Firesc ar fi să trimiți preotul care să
coaguleze comunitatea, să o creeze cum? Prin liturghie, prin slujire. Punem un preot într-o casă undeva să facă slujire în fiecare duminică. Și chiar dacă sunt 2-3 creștini în zonă, nu contează. Liturghia va crește comunitatea respectivă. Acesta a fost și motul slujirii mele în Japonia, liturghia. Și de aici am pornit și de aici, uite, unde ne-a adus, să zic așa. Adică liturghia este cerul pe pământ, este sfințirea locului. Eu oriunde merg în Japonia, când mă întorc în zona aceasta cu nitacii a bisericii, simt har. Simt har, pentru că slujirea aceasta este sfințenia locului acesta care se transmite, nu e numai în interior, ci se transmite în toată zona. Și nu doar eu, ci sunt mulți oameni care vin și mi-au spus același lucru. Deci avem nevoie de aceste centre de har, aș zice, în toată Japonia, pentru că e multă suferință, multă durere și să zicem că ne-am deschis cu această cutie de mâncare, ce ar putea face Dumnezeu prin atâtea slujiri care s-ar întâmpla în toată Japonia? Eu de multe ori mă întreb, și s-ar putea să am dreptate, că dacă slujesc în timpul săptămânii Sfânta Liturghie, s-ar putea să fie singura liturghie din toată Japonia, în ziua respectivă, în săptămâna respectivă. Pentru că bisericile doar duminica funcționează, da? Iar noi mai avem sărbători și în cursul, uite, cum e marți, sunt Sfinți Împărați, ei sunt pe calendarul vechi, deci nu slujim în aceeași zi, și eu o să fiu singurul slujitor din toată Japonia care face liturghie. O liturghie în toată Japonia. Mi-ar plăcea să existe mai multe liturghii. Asta este un vis de-al meu. Să avem aici 2-3 preoți, să putem, singurătatea și pentru mine e o cruce. Când mai ai un preot, și apostoli au fost trimiși, nu? 2 la propovăduire. Dar știe Dumnezeu că l-am rugat de câțiva ani, îl tot rog și fac demersuri eu să conving și să aduc preot și nu reușesc. Și atunci m-am retras, am zis, Doamne, stai un pic, că Tu ai un plan. Poate Tu știi ce trebuie să fie, cu siguranță știi ce trebuie să fie și eu trebuie doar să accept. Și așteptăm să vedem lucrarea lui Dumnezeu. Deci astea sunt proiecte, sunt multe de făcut, multe de împlinit, dar Dumnezeu e la cârmă și El ne dă și șansa și ocazia și sperăm și puterea să le facem. Cât nu mai ține pe aici. Vă mărturisesc că la început, când am venit în Japonia, tare mult i-am judecat, tare mult, deci simțeam toate aceste lucruri despre care am vorbit, a fost o cruce greu de dus, încât îmi doream să nu stau mai mult de 3 ani. Așa de mult mă deranja și faptul că românii, eu mă așteptam să găsesc români aici, dar n-am găsit români. Am găsit români japonizați, români care trăiesc în Japonia de 20 de ani și care nu mai au aceeași înțelegere, nu mai au aceeași. Și primii 3 ani am fost grei pentru aceste aspecte, diferențe. Dar apoi a început să mi se facă milă de ei. Și mi-am dat seama că un popor care n-a avut parte de Dumnezeu, nu cunoaște pe Dumnezeu cel adevărat, nu poate fi altfel. N-are nicio soluție. Deci noi suntem așa de dăruiți de Dumnezeu că știm adevărul, cunoaștem pe Hristos întrupat. Știm, deci cunoaștem. Să trăiești în orbire, să trăiești în neștiință, e o dramă, e cutremurător. Și atunci mi s-a schimbat judecata în milă față de ei și tot ceea ce fac astăzi. Și chiar dacă mă exprim critic la mentalitatea lor, la cultura lor, nu o fac decât cu durere în suflet, pentru că eu vreau cu tot din adinsul să se vindece, pentru că toate aceste mentalități, chiar dacă noi le acceptăm ca atare, sunt ale lor, dar din punct de vedere creștin, din punct de vedere evanghelic, din punct de vedere, cum să-l numesc, uman, așa cum l-a creat Dumnezeu pe om, sunt o alienare, aș zice, de la starea aceasta în firească a lucrurilor. Și oricât ar fi de apreciată cultura japoneză în străinătate și de toți, eu cred că având Evanghelia, având creștinismul, având această descoperire, revelație desăvârșită, nu mai putem compara, nu mai avem nevoie de nimic. Nu e ceva ce ne trebuie să luăm de undeva, din altă cultură, cu atât mai mult păgână.
Nu, ci menirea noastră e de fapt să împărtășim această revelație, această descoperire, această cunoaștere deplină a adevărului a lui Dumnezeu și facem aceasta pe cât putem, cu milă, cât se poate, dar nu e ușor. Nu e ușor, că presupune de la noi, în primul rând, ca noi să trăim în sensul acesteia. Nu putem propovădui cuvinte goale și faptele noastre să fie diferite de ceea ce propovăduim și ceea ce zicem. Da. Îmi sunt dragi și mă rog la Dumnezeu pe oriunde merg. Doamne, ești și Tu prezent aici. Tu ești aici. Și știți că cine propovăduiește cel mai mult prezența lui Dumnezeu în Japonia? Natura. Este extraordinar de frumos. Extraordinar de frumos. Și oamenii ei caută și își doresc sens. Și sigur că au și acel chip al lui Dumnezeu în ei, pe care nu l-au descoperit, nu-l folosesc, nu-l activează, să zic. Dar în anumite momente se vede, pentru că au și bunătate, au și, dorință de firesc. Eu mă bucur când se ceartă, de exemplu, japonezii. Când îi văd că se ceartă, chiar dacă aș părea ciudat, dar pentru că văd manifestarea lor naturală, firească, a omului căzut, a omului așa cum este el, că se descoperă. Și sunt momente în care se descoperă. Și toate acestea nu mă fac decât să-mi doresc ca ei să ajungă la Hristos, la omul deplin, la omul adevărat, omul așa cum trebuie să fim, să devenim și noi. Și să știți că de multe ori cred că japonezii, prin felul lor de a fi, prin tot ceea ce încearcă să facă așa, dacă ar avea înțelegerea ortodoxă, ar crește mult mai repede decât am crește noi. Am crește mult mai repede. Au un dat natural al lor, să spunem, un firesc al lor, pe care dacă s-ar plia credința ortodoxă creștină, sigur, dar iată că sunt 400 de ani de misiune aici și cu toate acestea e greu. Pentru că sunt duhurile, sunt luptele duhovnicești, lăuntice. Nu se vrea. E ușor, să schimbi o minte, dar apoi o societate, o gândire. Dumnezeu știe ce o să mai fie. Eu mă bucur că sunt parte la așa ceva, că e o taină. E o taină pe care n-aș fi putut să o cunosc, poate, în România, unde totul este lejer, totul este la îndemână, totul este în firesc, așa. Intrăm într-un ritm firesc și, e bine, aici ești provocat tot timpul să, cum ziceam, să te chestionezi, să te întrebi, să cauți soluții, să nu mai spun de rugăciune, nu mai spun. Când îți vezi limitările și îți vezi neputințele, când în fața acestui munte, să-l numesc, că e un munte mare de necredință, un munte mare de necunoștință, ce poți face tu, un pitic, așa cum sunt eu? Doar rugăciune. Și îmi dau seama că e nevoie de multă rugăciune aici, în tot ceea ce facem, da. Dar cu nădejde la Dumnezeu, că de asta și stăm, de asta și rămânem, de asta și Dumnezeu ne ajută să rămânem, că întotdeauna există această nădejde, că tot ceea ce facem, tot ceea ce lucrăm, aduce rod. N-aduce astăzi, va aduce mai târziu. Avem această nădejde și eu am această nădejde, că tot ceea ce s-a întâmplat aici și se întâmplă, cândva va rodi. Dincolo de aspectele acestea văzute, pe care le vedeți, că sunt roade, dar acea lucrare lăuntrică pe care o caut și o doresc pentru toți aici, să fie sănătatea oamenilor, da. În primul rând, eu sunt susținut de Patriarhia Română să stau în Japonia. Și financiar, n-aș fi putut altfel. Adică, în primul rând, n-aș putea să lucrez altceva. Japonezul nu mă poate primi pe mine să lucrez. În societatea japoneză, străinii au joburi puține. Adică, sigur, grija lor principală pentru ai lor, pentru japonezi. Și apoi, în al doilea rând, n-aș ști să fac altceva. Eu nu știu să fac altceva, nu sunt bun de altceva.
Nu mă pricep la altceva. Și nu m-aș vedea ce aș putea face. Am impresia că am încercat la un moment dat, asta așa ca fapt hasliu, să devin șofer, că mie îmi place să conduc. Îmi place să conduc. Și cred că am aplicat la o firmă de taximetrie care primea și străini. Și au fost de acord să mă primească la interviu, însă când le-am spus, am zis să nu merg până la firmă, totuși să fac acest efort și totuși să fie în van. Și am zis, hai să îi anunț de la telefon faptul că eu am barbă. Și când au auzit acela că am barbă, mi-a spus că nu se poate. Nu mă pot primi cu barbă. Și atunci am înțeles, zic, eu nu pot să îmi dau jos barba doar ca să lucrez taximetrist. Nu. Pe cât se poate, trăim cu ceea ce este, Dumnezeu are grijă de noi și sigur că Biserica Patriarhia Română sunt conștienți de lucrul acesta, că e greu un preot să-și găsească. Aici nu e Franța, nu e Italia, nu e Spania, unde preoții lucrează orice și sunt primiți oriunde, că vorba aceea, suntem în toată Europa, noi românii, ca la noi acasă. Aici e cu totul altceva. Dar e un suport important acesta, Patriarhia. Apoi cu ambasada avem relațiile firești de ambasade, să le numesc așa, ambasada statului și ambasada bisericii aici în Japonia și colaborăm în chestiuni sociale, în chestiuni culturale, de ce nu? Pe cât se poate, da. În rest, cam atât. Nu avem nici alte nevoi, dar nici alte susțineri. Mi-ar plăcea, sigur, că toate proiectele acestea, vedeți, uite, de exemplu, să ducem biserică, să facem mănăstire sau ar fi fost frumos pentru noi ca biserică ortodoxă nu ca biserică ortodoxă română, numai, ca biserică ortodoxă universală, sobornicească, să colaborăm la proiecte de genul acesta. Mai ales într-o țară care are aproape 130 de milioane de oameni care nu știu de Hristos. Deci misiunea în Japonia n-ar fi trebuit să aparțină doar unei biserici și mai ales făcută local. Pentru că eu am fost trimis pentru români inițial aici. Dar Dumnezeu a făcut încât să nu fiu numai pentru români. Sunt și japonezi, sunt și americani, și canadieni, și alte nații care au venit la ortodoxie prin Biserica Ortodoxă Română din Japonia. Deci, dar cred că s-ar putea face ceva mai, colaborat așa cumva, încât să ajutăm misiunea aici. Da. Asta cred că ar fi o perspectivă de viitor. Sigur, există romanianorthodoxy.jp. Există site-ul Bisericii Ortodoxe Române. N-am vrut să numesc Biserica Ortodoxă Română din Japonia, am zis Ortodoxia Românească. Că de fapt e tot ortodoxie, dar cu o aromă românească, să o numesc așa. De când sunt în Japonia am militat pentru această, depășire a aspectului local și a tradițiilor locale și accentului pe aspecte locale. Nu se poate face asta în Japonia. Adică fie prezentăm ortodoxia ca ortodoxie, fie nu mai prezentăm deloc. Pentru că există următorul risc și l-am identificat de foarte multe ori, încât japonezii se apropie de Biserica Ortodoxă Română sub aspect cultural. Interesați mai mult de cultura română decât de Biserica Ortodoxă. Pentru că pentru un japonez e foarte fină această diferență între biserică și cultură. Pentru ei cam același lucru. Și eu am evitat să accentuez partea culturală tocmai din prisma faptului că vreau să fim văzuți ca o biserică ortodoxă și nu neapărat ca biserică ortodoxă română. Sigur, avem mulți, cum am zis, de alte naționalități care vin la biserica noastră și nu putem să le impunem cultura noastră sau aspectele locale românești în trăirea lor ortodoxă, ci trebuie să ne nivelăm cumva cu ortodoxia, în așa fel încât și englezul care vine și cubanezul, de exemplu, avem un cubanez în Osaka care e ortodox, să poată să simtă că e a lui biserica, că se identifică cu această biserică, cu acest preot și cu tot ceea ce se face.
De aceea slujim și în engleză, slujim și în japoneză, pe lângă slujirea în română. Încercăm să fim așa inclusivi pentru toți. Da? Mă bucur în primul rând că mi-a oferit șansa să fiu sincer. Că astea sunt lucruri pe care le simt și pe care le discut în general cu oamenii apropiați, care mă și înțeleg. Sunt lucruri un pic incomode, pentru că e greu să acceptăm ceea ce, nu știu, e provocator. Da? Și pe mine m-a ajutat Japonia, în primul rând, să mă cunosc pe mine însumi, să-mi definesc cumva principiile, să-mi definesc calea. Și faptul că văd atâtea provocări în mediul japonez, atâtea probleme, să le spun, nu fac decât să mă ajute pe mine foarte mult. Să-mi găsesc o reacție care să mă definească. Dar nu numai să mă definească pe mine, să definească biserica, să definească, cum să spun, credința creștină, ortodoxă. Și e bine, de multe ori, aceste reacții sunt neînțelese de oamenii care n-au credință creștină, oamenii care nu au cunoaștere duhovnicească. Sunt greu de dus, greu de înțeles. Asta e provocarea mea și asta e provocarea anilor acestora în care am lucrat cu oameni, am trăit aici. De multe ori mă simt ca un sălbatic în pustie, în junglă, pentru că sunt departe de civilizația, să o numesc bisericească, așa să zic, a societății românești sau altor țări ortodoxe, dar de aceea și duc muncă de rezistență, să zic așa, a Duhului. Nici nu vreau să pierd nimic din ce am primit. Pentru că tot ceea ce duc eu aici, ce dau mai departe oamenilor și misiunii, este ceea ce am primit și eu la rândul meu. De la părinți, de la duhovnici, de la oamenii sfinți pe care am cunoscut și care mi-au trasat o linie, așa să spun. Nu pot să mă, să mă dezic de lucrurile acestea. De aceea și misiunea mea aici este una, în primul rând, duhovnicească. Caut să fie duhovnicească, care să fie axată pe slujire, pe rugăciune și mai mult și mai puțin pe strategii. Da, strategiile aparțin altor denominațiuni creștine, să le numesc așa. Da, noi creștini ortodoxi, noi ne încuiem în biserică și așa facem misiune în lume. Lumea bate la ușă ca să intre. Și nu ieșim noi în stradă să facem gălăgie, să facem ca lumea să se sature de prezența noastră. Da? Suntem vizibili, prea vizibili, aș zice, de multe ori, astăzi. Ar trebui câteodată să ne mai închidem și oamenii să ne caute, să se întrebe ce s-a întâmplat cu noi, de ce nu mai suntem prezenți, de ce ne-am izolat. Ei bine, eu trăiesc această izolare aici. Și Părintele Proclu mereu îmi spunea să nu alergi tu după oameni, ci oamenii să alege după tine, ca preot. Așa îmi zicea și încă nu eram preot atunci. Da? Deci e o grijă aceasta. Nu oamenii cred că sunt sensul misiunii noastre, ci Dumnezeu. Noi suntem uneltele lui Dumnezeu prin care El lucrează în modul Lui, în felul Lui și lucrează pentru oameni. Deci Dumnezeu are treabă cu oamenii, nu noi. Noi căutăm să împlinim voia lui Dumnezeu, dar e a Lui pentru oameni, nu e a noastră. Nu e proiectul nostru pentru oameni. E bine, aceasta e înțelegerea mea a misiunii și mi-a luat ceva vreme. Dar când am citit la psaltire, într-un psalm, cred că nu mai țin minte ce psalm zice acolo împăratul David, că Dumnezeu a risipit oasele celor ce plac oamenilor. Am înțeles că și văzând și pe Sfântul Pavel cum lucrează și eu l-am studiat foarte mult pe Sfântul Pavel, tocmai pentru faptul că și el a fost într-un context ca și mine. Și am văzut foarte mult că nu caută să spună ale oamenilor. El nu a căutat. Avem monumentalul discurs, excepționalul discurs din 1 Corinteni, de la capitolul 2.
Când el spune că nu vorbește în filozofie omenește. Propovăduirea e cuvântul cruci, da, pe care îl propovăduiește, crucea. Deci asta e, de fapt, ceea ce am încercat să fac și, sigur, într-o lume care nu primește crucea. Într-o lume care fuge de cruce. Nu? Cam asta e tendința astăzi. Și avem tot ceea ce ne trebuie ca să fugim de cruce. Dar tot la cruce ajunge mai târziu sau mai devreme sau mai târziu. Da. Hristos a înviat. Christ is risen. Hristos anesti. Hristos fucați. Da? Bine. Cu drag. Slavă Domnului și mulțumesc și eu.